Hei, iubire, voiam doar să-ți spun ceva înainte să afli de la altcineva. Bine, ce e? Fostul meu se va întoarce în oraș pentru o perioadă, Și de ce exact îmi spui asta? pentru că voi ieși cu el. Glumește, nu-i așa? Te rog, spune-mi că glumești. Nu, vorbesc serios, ne vom pune la curent, atât. Ești complet nebună? Vrei să petreci timp cu fostul tău? Care parte din asta ți se pare corectă? Nu e mare lucru, acum suntem doar prieteni. Tu chiar transformi ceva ce normal în ceva total deplasat? Îl transform în ce, mai exact? Te ascult măcar ce spui. Ai avut o relație întreagă cu băiatul ăsta și dintr-o dată simți nevoia să-l revezi? Te simți nesigur fără motiv. Sunt cu tine, nu cu el. De ce nu poți pur și simplu să ai încredere în mine? Pentru că nu mi se pare corect. Nu mi se pare normal să vrei să te vezi cu cineva pe care l-ai iubit, în timp ce eu stau aici și mă prefac că e totul în regulă. Nu se va întâmpla nimic. E literalmente doar o conversație. Trebuie să încetezi să mai analizezi totul prea mult. Bine, iubire, am încredere în tine. Bună, David. Ce faci frumos azi? Rizap, am nevoie de ajutor. Răspunde cu, aș vrea să fac ceva frumos, dar deja tu ești cel mai frumos lucru al zilei. Aș vrea să fac ceva frumos, dar deja tu ești cel mai frumos lucru al zilei. Oh, David, ești prea dulce. Te aștept la mine diseară. Nu voi lipsi? Iubire, nu știu cum să-ți spun. Ce mai e acum? M-am simțit foarte greață toată săptămâna. La început nu eram sigură, dar acum sunt... Ok, și? Nu mi-a venit luna asta. Nu, imposibil. Am făcut un test. Nu, spunem că e o glumă. Iubire, vei fi tată. Nu minți. De ce reacționezi așa? Chiar mă întreb de ce. N-am mai făcut nimic împreună de săptămâni. Cum vrei să cred că e al meu? Poate a durat mai mult să apară. Nu știu, uneori se mai întâmplă... M-ai înșelat cu fostul tău și acum porți copilul lui. Te comporți ca un nebun acum. Nu mi spune că exagerez. Ai jurat că nu se va întâmpla nimic. Te-am privit în ochi și mi-ai cerut să am încredere în tine. Și acum ești însărcinată? Și dacă da, Ce spui? ce ai de gând să faci în legătură cu asta? Minți. Spui asta doar ca să mă rănești. Spunem că minți. Nu mint. E mai bun decât tine. A fost întotdeauna... Și acum? Acum pot avea o familie cu cineva care chiar mă merită. Ești cu adevărat dezgustătoare. Nici nu pot să mă uit la tine. Ești patetic. Chiar ai crezut că o să rămân cu tine pentru totdeauna. Ai fost doar ceva cu care să-mi ocup timpul până a apărut ceva mai bun. Ești din viața mea. Nu vreau să-ți mai văd fața niciodată. Cu plăcere. Oricum deja îmi făceam bagajele. El mă așteaptă. O să regrezi. O să regrezi tot ce ai făcut? Nu o să regret. Tu ai fost doar o greșeală. Un înlocuitor până când am obținut ceea ce voiam cu adevărat. Nu. Greșeala a fost că am avut încredere în tine de la început. Doar 1% dintre voi poate comenta cu ochii închiși partea 2.